Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm la Legendary Block Dash. Și să încercăm să facem mai multe din astea, cum zice, să facem mai multe gemuri. Revenim. Și am revenit cu Legendary Block Dash. Ia să încercăm să dăm un super punch. Mamă. Boom. Boom. Ia să vedem dacă... I-am dat la vreo unul laser, nu i-am dat la niciunul și mă enervează chestiunea asta. Boom! Ăștia ar trebui să sar ca să le prind super punch. Sau pumn normal, sau în fine. Deci este tutorial cum să dați super punch-uri. Deci, trebuie unul să sară. După voi veniți din aer și îi dați double jump și fix când aproape lați. Fix când ceva de genul așa. Dar cred că când e în aer. Și ne-am calificat, dar e bine. Am uitat că a început meciul. Ăia doi au murit, s-au luat. Cum a dat așa? Și acum nu mai putem să ne jucăm Legendary Block. Deci când mi-am dat la super punch. Deci așa trebuie voi să dați super punch. Ia și o să ne jucăm meciuri. Normal să încercăm să facem coroane. Revenim. Și am revenit. Am revenit și ce hartă ne dă. Nu știu, dar sper să ne dea o hartă faină. Ce ne mai dă? Mai aici că nu ne mai dă nicio hartă. Nu ne mai deschide. Și acum ce ne dă? Că după ce am așteptat 1000 de ani trebuie să ne dea ceva până la urmă. Pe bune, cea mai urâtă apă. Scrieți în comentarii dacă vă place mapa asta. What? Dacă o să ne ia shortcut-ul bun, ne-a ieșit. Shortcut-ul. Boom. Ia să vedem ce ne dă în a doua rundă. Canyon Climb. Ziceți vă dacă se poate asta. Deci faceți fix ce fac eu pe Canyon Climb. Mergeți pe aici așa, dați shoot-ul. Mergeți pe margine. Mergeți pe aici așa.
Bum. Hai să ne calificăm. Ia, și să vedem ce ne dă în ultima rundă. Doamne ajută, o hartă de elimination. Bine, bă! Ia să vedeți ce pum le dau aici. Le dau fix. Degeaba am dat pun că... Ia să vedem dacă dăm join la ăsta. Ne bagă. I ne-a dat invite. Să intru. Și o să ne jucăm cu ăsta. Block Dash. Dacă mai dă o dată play. Alo, dă play. Nu vrea să dea play. A, uite că a dat. Să ne dăm super punch-uri împreună. Să ne dăm super punch-uri împreună. Casemiro. Ia să vedem ce o să facem. Tutorial cum îți dai super punch. Așa. Dar că n-a fost super punch, dar dacă dați din double jump ceva de genul așa, atunci ai super punch, îl lași până în void. Hai mă, vino. Vino, băi. Dacă nu era blocul ăla acolo, îi dădeam super punch lui ăla în laser. Mă rog, super punch un pumn așa în laser. Asta vrea să-mi dea super punch. Nu-mi dai tu. Ia să vedem. Nu zice nimica de mine că am murit. Ia să vedem, mă iese fire-ul. Cum i-a ieșit? Și am intrat din nou cu ăla în meci. De la nu știu cum. Eu să mă pun așa. A mai intrat cineva. Eric Bătăg. Eric Bătăg. Să-i dați și o abonare lui, că îl cheamă Eric Bătăg pe YouTube. Vă rog, dați și lui o abonare. Să facă și el 100 de abonați măcar. Vă rog, dați o abonare. Dacă nu, nu mai postez niciodată. Nu mai zic nimica. Iar ne uităm pe Eric Bătăg să vedem ce face. Ăsta cum dă super punch-uri, așa dă bine.
Ia să vedem ce mai face Eric BTG. Să moară, te rog, să moară. Nu mori Bella Fraier. Ia că o să fac eu un party și le dau invite. Unde-i Endless Block Dash? Ia, nu mai dă invite ăsta. Exact cum ne-a dat invite. Ignorați mesajul. Hai să vedem dacă mai intră o dată Eric BTG. Nu, n-a intrat Eric BTG acum. Ce sensibilitate mare. Bella Fraier. Mă, mi-a dat șutul. Doi nubli dau pumn. Better I am Amazon, better minister now. Nu i-am prins pumnul. Mă, ăsta face flotări într-o mână, ce face? Ui! Tum! Am trecut prin țep. Niau, niau. Ia să vedem până la cât wave rezistăm. Nu muri Bella Fraier. A murit. Și cam atât a fost acest episod, sper că v-a plăcut și să dați un subscribe la Eric BTG legat cu o literă mare și pa.